Salut! Astăzi vrem să vă prezentăm un BMW Seria 3, an de fabricație 2021, o mașină care a stat destul de puțin în parcul nostru auto, pentru că nici n-am apucat să-i facem poze acestei mașini. A venit un client, a văzut-o, i-a plăcut și astfel a cumpărat această mașină. Ne-am gândit să vă arătăm acest Seria 3, pentru că dacă vă place, vă putem aduce pe comandă o mașină asemănătoare. În clipul ce urmează veți vedea cum arată la interior, la exterior, ce dotări are acest Seria 3 și în același timp de ce spunem noi că mașinile noi au început încet toate să vină cu priză. Acest BMW Seria 3 este modelul 330e, adică avem un plug-in hybrid care sub capotă are un motor termic și un motor electric. Cele două împreună dezvoltă un total de 292 de cai putere. Acest BMW este și X-Drive, deci avem și tracțiune integrală. Vedem în față grila activă, senzorul distronic, farurile care sunt BMW cu laser. Pe lateral avem jantele M care sunt pe 19, avem etrierii M, pachetul M este prezent atât la exterior cât vom vedea imediat și în interior. Aici avem portul de încărcare al motorului electric, un motor electric care cei de la BMW declară că ar avea o autonomie la o încărcare full de 50-60 de km, lucru care chiar putem spune că diferențiază foarte mult această mașină de un Seria 3 doar cu combustie internă. În spate vedem stopurile cu LED, jos avem două evacuări reale, bara M, vedem aici senzorii de parcare pe care îi regăsim și în față și avem aici și o cameră de mașarier. Deschidem un pic și portbagajul, unde avem un spațiu mediu pentru bagaje. Vedem aici cablurile de încărcare ale motorului electric, mai găsim un spațiu extra aici jos și putem să facem portbagajul ceva mai adânc. Avem o priză de 12 V pe lateral și sus găsim manetele pentru rabatarea scaunelor din spate. Portbagajul este acționat electric și în plus vine și cu deschidere automată prin gesturi și închidere în același timp. Doar faci gesturi cu piciorul sub mașină, te dai mai în spate și portbagajul se închide automat. Mergem acum pe locurile pasagerilor din spate, unde vedem bancheta din piele cu cusături albastre și centurile M care arată foarte bine. Un spațiu relaxat, am putea spune, pentru două persoane. Central avem propriul sistem de climatizare pentru locurile din spate, încălzire în scaune pe două zone, o cotieră care vine cu două suporturi de pahare și spunem noi, pe aceste locuri pot încăpea și 3 persoane, dar recomandăm 2 pentru un confort cât mai sporit. Acest Seria 3 vine cu keyless entry și keyless go. Vă spuneam, s-a vândut, dar dacă sunteți interesați la ce preț s-a vândut această mașină, lăsați-ne un comentariu aici pe Facebook, iar noi vă vom răspunde la ce preț s-a vândut această mașină, care are în bord aproximativ 119.000 de kilometri. Continuăm prezentarea cu scaunele M de tip scoică din piele de cusături albastre care sunt full electrice, încălzite, iar șoferul beneficiază în plus și de memorie. Haideți să urcăm, pornim și motorul. Vedem volanul cu reglaj electric și încălzit, BMW M, comenzi pe volan, padele pe volan. În față avem Virtual Display, un Virtual Display care știți, în funcție de modul de condus selectat, își schimbă configurația. Sus vedem un Head-Up Display pe care îl putem opri în cazul în care ne deranjează și nu ne place să conducem cu un ecran micuț acolo sus. Iar central avem sistemul multimedia. Un sistem multimedia care vine cu Android Auto și Apple CarPlay. Îl poți controla direct cu touchscreen sau din această interfață centrală. Mai jos avem sistemele de siguranță, sisteme printre care se află asistență la unghiul mort, asistență la menținerea bezei de circulație. Vă spuneam, avem senzorul distronic în față, dar avem și asistență la oboseală pentru șofer, dar și la recunoașterea semnelor de circulație. Mai jos avem sistemul de climatizare pe două zone, încălzirea în scaune. Aici avem un spațiu de încărcare wireless a telefonului mobil, două suporturi de pahare, o mufă de tip USB și o priză de 12 V. Vedem aici cutia de viteze Steptronic în 8 rapoarte, iar în stânga avem modurile de condus, moduri care sunt Sport, Hibrid, modul electric care funcționează mașina doar în modul pe curent, adică trebuie să ai o anumită capacitate la baterie încărcată ca mașina să funcționeze doar în modul electric, sau modul adaptiv. În stânga avem și camera de mașarier, cameră care nu este doar de mașarier, ci avem o cameră 360, putem vedea aici 3D mașina și astfel îți poți vedea orice unghi al mașinii și nu ai cum să greșești o parcare. Tot aici vedem și acest asistent care îți înregistrează 50 de metri parcurs cu fața, iar mașina este capabilă să dea în spate exact cum ai intrat tu într-o parcare mai grea. Ceva mai în spate avem și o cotieră care vine cu un spațiu mai mare de depozitare și o mufă de tip
USB-C. Pe acest Seria 3, lumina ambientală este prezentă de pe ușă, pe întreg bordul și pe ușa șoferului și nu în ultimul rând, mașina vine cu un sistem premium de sonorizare. Vedem aici pe ușă, avem sistemul Harman Kardon. Dacă ești interesat de acest BMW Seria 3, ai nevoie de mai multe detalii despre această mașină sau pur și simplu vrei o mașină pe comandă și vrei o mașină poate exact ca acest Seria 3, lasă-ne un mesaj aici pe Facebook sau intră direct la noi pe website. Îți mulțumim!